Sau doar pur și simplu vrei să fii propriul tău șef. Prețurile pot varia între câteva mii și câteva zeci de mii, în funcție de ceea ce vrei să-ți cumperi. Și nu puneți ananas pe pizza dacă nu vă cere lumea. Un alt aspect crucial este locația. Vrei să Salutare! Dacă te-ai gândit vreodată să-ți deschizi propriul tău business și ești pasionat de pizza, atunci ești în locul potrivit. Astăzi vreau să-ți spun povestea despre cum poți transforma visul tău într-o afacere reală, un pizza van mobil. Nu doar că vei aduce bucurie și gusturi autentice direct în inima comunității tale, dar îți vei construi și o afacere de succes care te va împlini. Fie că ești iubitor de pizza sau doar pur și simplu vrei să fii propriul tău șef. Acest video este din nou pentru tine. Hai să descoperim împreună cum să pornești la drum cu acest business delicios. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să-ți conturezi visul clar. Începe întrebările de bază. Ce pizza vrei să faci? Eu am ales stilul romana, o pizza subțire și crocantă cu ingrediente de calitate, majoritate importate din Italia. Este important să îți definești stilul, să te diferențiezi de competiție. Un alt aspect crucial este locația. Vrei să vinzi la evenimente private, festivaluri, pe stradă sau într-o piață locală? Răspunsul la aceste întrebări te vor ajuta să stabilești viziunea. După ce ți-ai clarificat viziunea, trebuie să faci un plan de afaceri detaliat. Aici îți vei stabili obiectivele pe termen scurt și lung, bugetul și strategia de marketing. Este esențial să faci un calcul al costurilor, cumpărarea unui camion, a unei remorci, echipamentele necesare, un cuptor de lemne și, desigur, materiile prime de calitate. În Marea Britanie, orice afacere de street food necesită licențe și aprobări. Aici am să-ți arăt mai în detaliu cum să faci. Intri pe Google și scrie Register Your Food Business. Eu sunt înregistrat în Medway, deci am intrat pe Medway Council și intri pe opțiunea asta Register Your Food Business. Apoi vei fi trimis pe site-ul gov.uk unde vei băga postcodul tău și vei urma pașii pe care ți cere site-ul ca să-ți înregistrezi business-ul. Bineînțeles că după aceea ei vor trimite un ofițer ca să-ți inspecteze vanul, ca să vadă dacă totul este în ordine sau mai trebuie să faci modificări. De asemenea, este recomandat să te înscrii la NCAS, The Nationwide Caterers Association, care te va ajuta să fii la curent cu toate reglementările în industria street food și să primești suport în dezvoltarea afacerii. Când te înregistrezi, trebuie să apeși pe opțiunea Mobile Membership. Pe lângă toate acestea, trebuie să deții certificări de electricitate și gaz pentru vanul tău. Aceste certificări asigură că echipamentele electrice și de gaz din van respectă standardele de siguranță. Dacă folosești un cuptor pe lemne sau alte echipamente electrice, vei avea nevoie de Electric Safety Certificate și eventual un Gas Safety Certificate. Asta în caz că vrei să folosești un cuptor pe gaz. No, hai că m-am plictisit. Hai să mergem să facem o cafea și după aceea venim și continuăm cu toate treburile astea. Și între timp v-aș ruga din suflet să vă înregistrați la canalul meu, să dați un subscribe și un like și un comentariu. Mă ajută tare mult, sunt un canal mic și aș vrea să cresc puțin. Mersi fain! Asigurarea pentru afacere, care trebuie să fie separată de asigurarea pentru vehicul, motor insurance. Acest tip de asigurare acoperă afacerea în caz de accidente, daune sau probleme legate de siguranța alimentară. O astfel de asigurare îți va proteja atât afacerea cât și reputația, ceea ce este esențial pentru succesul pe termen lung. Aici intervine partea interesantă, alegerea vanului. Poți opta pentru un van clasic vintage care va atrage atenția și va adăuga un aer de autenticitate sau un camion modern bine echipat. Vă recomand să vă informați foarte bine înainte de a cumpăra un van sau un trailer. Le puteți găsi pe Facebook Market, pe eBay sau pe site-uri specializate. Prețurile pot varia între câteva mii și câteva zeci de mii, în funcție de ceea ce vrei să-ți cumperi.
Cea mai importantă investiție va fi cuptorul pe lemne, inima afacerii tale. Alege un cuptor performant care să mențină temperatura constantă și să îți ofere acea crustă perfectă pentru pizza. Testează-ți echipamentul înainte de a începe să vinzi. Experiența de gătit în cuptor pe lemne este diferită și vei dori să te asiguri că totul merge perfect. Promovarea este cheia succesului. Fii prezent pe rețelele sociale, Facebook, Instagram și YouTube. Postează imagini cu pizza ta proaspăt scoasă din cuptor, participă la evenimente locale și cere recenzii de la clienții mulțumiți. De la ăia nemulțumiți să nu cereți pentru că nu vă ajută cu nimic. Și nu puneți ananas pe pizza dacă nu vă cere lumea. După ce afacerea este pusă pe roate, caută să participi la evenimente locale, târguri și festivaluri. Acestea sunt oportunități excelente de a-ți face cunoscut numele și de a atrage public divers. Colaborează cu organizatorii de evenimente, firme sau chiar restaurante care nu au pizza în meniu. Deschiderea unui business de street food este o aventură, într-adevăr, dar una care poate aduce multe satisfacții, atât personale cât și financiare. Dacă ai pasiune pentru pizza și îți dorești să aduci bucurie pe fețele oamenilor cu preparatele tale, atunci acest business este perfect pentru tine. Nu te lăsa intimidat de provocări, fiecare pas în acest drum este o lecție învățată și o oportunitate de creștere. Amintește-ți că cele mai bune afaceri se fac pe pasiune și devotament.